și 16. Fiți binecuvântați de Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Cerurile sunt ale Domnului, dar pământul a dat fiilor oamenilor. Străini ești astăzi, Doamne! Străini ești astăzi, Doamne, de oameni alungat, căci au ales iubirea ce duce în păcat. Din fire pământească, ei spun că te iubesc. N-au înțeles că plânsul e un dar dumnezeiesc. Străin ești tu, iubire, adesea înlocuit, cu acea deșertăciune pe mulți ce i-a orbit. Și astăzi ea aleargă spre un gol ce nicăieri, e fără anotimpuri, e fără acus sau zări. Străine și de buze, la moarte ce te împing, uscate de alergarea ce este doar în vânt. Departe de-a lor zâmbet, ești sfinte Dumnezeu. Nu știu ce-i fericirea a cei ce plâng mereu. Ei plâng că-ți sting lumina ce norii a străpuns. Ei plâng că fug de harul ce nu îl ții ascuns. Ei plâng căci n-au cuvântul prin care i-ai chemat. Ei plâng căci depărtarea urmează și doar cad. Adună-i tu azi, Doamne, pe toți cei ce nu știu și scoate-i cu tărie la viață din pustiu. În inim ce sărace, tu pune bogății, cu acel fior fierbinte să-i legi de veșnicii. Să nu-i lași în urmă, că se vor vesteji. O vrajă este calea ce vrea ai nimicii. Dezleagă lanțuri care îi leagă Dumnezeu, cu palmele străpunse să-i pui la pieptul tău. Tu strigă-i să se întoarcă, să nu mai fi străin, să fie o călăuză pământul pelerin. Cuprinde oropsiții, ologii și cei orbi, eliberează-i, Doamne, să nu mai fie robi. Salvează omenirea, ucisă este ea, de îngrijorări, de temeri, de vremea ce e grea. Întoarce-o către tine, din drumul celui rău, în fața ei mergi, Doamne, căci Tu ești Dumnezeu. Amin.